Ăla, nu-i pe picioare bine. E băiatul cu apă fierbinte. Apă, asta e, fără apă fiertă nu faci nimic. Se rupe pe urmă de... Asta facem buretele de sârb. Mă, dar rața asta care o ai pe aici, când nu băgăm la ceaul. Bă, lasă rața. Am pus ochii pe aia să știi că... E slăbuțe, mă, Cu varză. n-a vendit mai rinociro aici. Faci ca ăla. Se rupe pe aici, dar asta e situația. Are nimic. Bă, nici să-l faci așa decât să-l... Mai bine un pic mai răscurs, să fie șuriciu, da. frageță. Nici să întinzi de el ca... Poți un pic, adică... Auzi, e frumos. Simți de răspundere, cum să spune. Ți-i chipul că e al tău, mă. Ce mai, decât îl negrești așa la mișto, unde? Ori îl faci ca lumea, ori. E și crud, că nu e prea bătrân. Are 7 ani? Și jumate. Ce să-i faci? Poate 7 luni, e? Cam un an jumate, e? Un an și ceva. Da, sunt mulțumit că nu. Iar, bă, boabe, n-am stat prea mult de el. Urzică, Tu, ghindă. ce am aruncat peste gard, ce am găsit. Asta e mâncarea porcului. Nici nu trebuie mai mare de atât. Sunt mulțumit. Da.